Bună prieteni! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să activați notificările înainte de a trece la videoclipul nostru. Înainte de începerea seriei Cranberries Herbet, care s-a întâlnit cu publicul pe ecranele emisiunilor TV vineri seara, existau îngrijorări că ar putea fi un efort de separare socială. Cu toate acestea, atât Evrim Alasia, cât și producătorul Faruk Turgut au transmis mesajul că situația este diferită în declarațiile lor. În declarația sa adresată criticului TV Sinacologlu, Faruk Turgut a spus că a avut ideea că serialul ar trebui să se dezvolte nu pe separarea socială, ci pe înțelegerea și empatizarea unul cu celălalt. Cu toate acestea, întrucât ratingurile de audiență ale seriei Cranberries Herbet sunt mai mici decât se aștepta, se vede că conflictul progresează cu un scenariu intensificat. Cranberries Herbet va fi pe ecran cu al 6-lea episod vineri seara. Faptul că personajele Fatih și Doga, care sunt legate între ele prin dragoste și apoi se căsătoresc într-o căsnicie care îi face să se desprindă pas cu pas de dragoste, poate fi interpretat ca anxietatea scriitorilor de a trăi o nouă dragoste. Obțineți evaluări pentru conflicte. Faruk Turgut, în mesajul pe care l-a transmis înainte de începerea serialului, a spus: povestim despre nașterea unei femei laice, dintr-o familie conservatoare, iar prin copiii ei îi înțelege pe ceilalți oameni, empatizează cu ei și scapă de ei. Din prejudecățile tale. Personajul menționat aici este Kavele Cemme, interpretat de Evrim Alasia. Povestea principală a fost despre transformarea personajului Spark. Cu toate acestea, realitatea văzută pe ecran este foarte diferită și telespectatorii își exprimă criticile în comentariile de pe rețelele de socializare. Fatih și Doga s-au căsătorit și s-au îndrăgostit unul de celălalt, iar Doga s-a căsătorit ca fiind copilul unei familii al cărei stil de viață era foarte diferită de a ei. Dar cei de pe ecran au mers atât de departe încât au cerut familiei conservatoare să se conformeze propriilor gânduri și înțelegerea vieții, mai degrabă decât să înțeleagă și să empatizeze cu mireasa. În serial se insuflă caracterul naturii, personalitatea, ideea că ea nu este importantă pentru soțul ei sau pentru familia soțului ei. Într-un moment în care familia conservatoare pune sub semnul întrebării moralitatea personajului naturii din diverse motive, publicul pune și următoarea întrebare: mi-aș fi dorit să-ți fi învățat fiul să nu aibă copii în afara căsătoriei, ci să învețe deplină moralitate și decență. În viața reală, există oameni ca Fatih cărora nu le pasă de gândurile soției sale. Telespectatorii văd o reflectare a acestei situații în povestea seriei Cranberries Herbet, precizând că văd un personaj Fatih care își disrespectează și își devalorizează soția în fiecare nou episod. Publicul serialului a spus: sper că căsătoria lui Doga și Fatih nu va dura mult. Producătorul Faruk Turgut este de acord cu elementul de bază al serialului. Elementul principal al serialului este: ce-ai face dacă fiica ta ar merge într-o familie al cărei stil de viață nu-ți place. Stabilim petreceri fiind influențați de situația actuală din societate. Cuvintele lui Faruk Turgut din seria Cranberries Herbet au devenit clare, dar afirmația că principalul lucru este o chestiune de dragoste nu mai este valabilă. Nu se știe cât timp scenariștii serialului își vor putea continua dragostea pentru natură și Fatih. În 2019, acesta este un mediu de conflict și cât timp va dura publicul să se convingă de acest lucru. Totuși, este de remarcat că ideea că subiectul este o relație amoroasă și-a luat locul în capitolul 6 și că subiectul s-a confruntat cu eforturile unei familii conservatoare pentru a defăima, judeca și schimba pe cei care nu gândesc ca ei. În cel de-al 6-lea nou episod, veți asista la creșterea tensiunii dintre Doga și Fatih, care se luptă pentru diferențele dintre ei. Pe de altă parte, momentele în care Kavele Cemme, Emer și Alev mănâncă împreună atrag atenția. Abdullah, care îi găsește pe Alev, Pembe și Nursema cu un buchet de trandafiri roșii în mână, este șocat.